Scuze, am o comandă de la Berac. Imediat. Pe rânduț. Termin aici și vin și la tine. A, eu nu, de predat am, vreau să zic. Dar de predat, Alina. Ok. Da. Poftă. Plăcere să avem. Salut și bun venit la un episod cu livrări. Pentru cei noi livrez din Baciu, adică în Cluj, mai bine zis, dar acum suntem în Baciu, pe strada Jupiterii asta. Acum e 11 și 10, o să stau 3 ore, cel puțin. Mai ales dacă merge mai bine, dacă sunt comenzi, o să stau mai mult. Acum e 11 și 10, nu știu dacă am mai zis. Da, să vedem ce comandă ne dă. E vineri, nu știu dacă am specificat. Ne auzim pe la prima comandă. Nu uita să dai un like, te rog, de la început ajută dacă dai. Mersi. Hai că a intrat una de 11 lei de aici, de la Rosa. Și ne duce pe la gară, pe undeva. Mai bine. Hai, dacă știam, treceam strada. Mă întorc și trec strada. Ne auzim la Rosa, e gata deja de ridicat. Da, hai că am ajuns și la Rosa. Numai bine intră comanda asta. Sper că e gata, că am observat că mai nou dau că e gata, dar nu e gata. Pentru Laurențiu. Cred că e undeva pe... de fapt nu e la gară, că e aici pe lom. E la vreo 600 de metri. Că am văzut pe la gară 750 de metri. Da, hai că nu e rău pentru 11 lei. Dacă mi-ar da și una spre centru, tot de pe aici, ar fi și mai bine. Ne auzim la livrare. Bă, la umbră chiar e frig, adică nu e frig, dar de ce? Încă. Da. Într-un loc îmi scrie etajul 2 și într-un etaj 3. Aici. Era deschis ușa, dar văd că nu. Din aia scrie să nu fac față. Probabil să obișnuim mulți cu ușa deschisă. O să merg la 3. Că e scris etaj 3 cu litere de mâna lui. Dar au pus la flori numărul 2. Deci mergem pe mâna lui. Mamă, dar cum îți numele de strici? Cred că totuși e etajul 2. Oare știi de ce scrie și etajul 2 și etajul 3? Că la flori scrie bine, vezi 2, dar aici, uite, etaj 3. Am să mă uit. Bine că mi-ai zis. Da, salut, poftă bună! Da, nu, am zis că merg pe mâna lui, dar nici nu știu. Nu am dacă am ajuns. Să vedem, mai ne dă ceva de pe aici, spre centru. Sau și să stăm pe aici, că e coeficientul mai mare aici decât în restul orașului. Nu cu mult oricum. De la 12 să fie 1,85. Și acum numai 1,75. Dar ne auzim când intră următoarea comandă.
Ia, deja au trecut vreo 20 de minute de când am livrat prima comandă, am venit în oraș și nu știu că e vineri astăzi, ar trebui să fie comenzi la duparte. Nu înțeleg de ce aștept așa mult. E și în zonă bună. O să merg spre memorandumul eroilor, poate. Acolo sunt mai multe restaurante, numai că acolo dă livrări sus în zorilor și nu prea aș merge, dar poate merg să văd cum rezistă bicicleta la urcarea aia. Să sperăm că ne dă una cât mai repede. Altfel nu facem prea mult între ore. Hai că mi-a dat o comandă dublă de 26 de lei de la Gustador și Klausenburger. N-aș că trebuie să leg bicicleta, dar asta e. Măcar e una lângă alta și livrarea spre Mărăști, Gheorgheni. Da, ne auzim la preluări. Da, hai că am preluat asta de la Gustador, dar m-am uitat și pe camera că vorbeam cu... M-a întrebat un curier unde ales. Și Klausenburg e tot aici. Numai trebuie să merg să leg bicicleta. La stand. Scuze. Hai că rămâneți și voi. Că aici ai zone mai circulate. Din Cluj. Adică e zona centrală, aici e magazinul central unde e Klausenburg în dreapta. Să vedeți cum se vede și de sus. Că e la etajul 4 restaurantul ăsta. Și aici și standurile. Dacă vreau să nu știu. Aia nu place că durează mult până leg lanțul ăsta. Măcar aici este stand. Da. Am și eu un lanț din ăla de motociclete, cât 2 metri cred că are. Și un lăcătuș din ăsta mic. Nu știu dacă vedeți ce lăcăt are. Și urcăm cu lift. Dacă avem loc. Și aici este și așteptare câteodată, chiar dacă e gata. Că nu prea iese, știu. Sună la soare. Și pentru Odvoș O. Aici este și berărie. Cred că ați mai văzut dacă mă urmăriți. Deja am un minut întârziere, nu prea înțeleg cum, dar e din cauza de la lift asta de fapt. Încă măcar nu-i mare. Numai să verific să nu fie super. Mai bine. Uitați cum se vede de aici. Aici merită să vină mai pentru vedere, sincer. Și de nu-i bună, nu zic că nu-i bună, dar și de n-ar fi bună. Ar merita să vină. Livrare pe strada Aureliu cu prima. Îți vreau 2,6 km.
Ne auzim la livrare. Ba, cred că aici am crezut că GPS-ul mă dă în spatele blocului azi. Sau... nu-i bine. Ce sau de avion. Uite-te pe undeva. Aurel Vlai cu 10. Aici e Teodor Miha. Bă, frate, și cred că era pe principal în față și m-a băgat GPS în spate. Altceva nu-mi da seama. Alo? Salut de la Bolt, pe mine GPS-ul mă duce la numărul 18 pe Teodor Mihali, oare ăla-i? Ești în față la Unicar? Da, acum da. Stai acolo, acum ajung. Ok, bun, salut. Ok, bine. Dar nu știu, acolo, e spatele blocului ăla sau? Aici pe bateră. Deci era, mie mi-apare Aurel Vlai cu 10. Ai pus... Nu, GPS-ul e automat. Bun. De la Klausenburg sau de la Gustador? Gustador. Că am două conexe. Te ajut? Așa, mersi. Poftă bună, cu plăcere. faină. La fel, mersi, salut. Și să vedem unde e următoarea. Vaida Voievod numărul 16. Mai departe. 650 de metri. Hai să văd descrierea, că poate aici. Nu scrie nimic pe descriere. Ne auzim acolo. Mie îmi zice să intru pe aici GPS, sper să nu mă dea iarăși pe spate. Deși cam așa pare că mă dea iarăși. Sau nu, că se pare că sunt intrări aici. Cred că ăsta e. Da. Dar nu uita să dau un like, te rog, dacă ai rămas până aici în clip, trebuie să apăs OK. Și mersi de like. Și nu uita să te abonezi dacă ești nou. Acum am 1300 și ceva. 1344 în ultima oară când m-am mutat. Ar fi fain să ajung la 1500 cât mai repede. Da, oricum. Vizualizările contează mai mult și like-urile. Oricum încă n-am luat niciun bani de pe YouTube de când fac YouTube. Acum ar trebui să-mi intre primii bani săptămâna asta. Săptămâna ce vine. Mie tot așa îmi face sunetul ăsta de notificare Bolt. Trebuie, cred că, să reinstalez aplicația, nu știu. Ce pauză. Și face foarte des. Dar nu tot timpul. O să-i dau livrată la comanda asta. Să nu intre cât mai repede. Și aici nu sunt numere deloc. Ba, da, scrie pe să mi ridic.
Salut, scuze de întârziere. Poftă, puțin. Scuze. Se pare că multiplicator mărit 194 e cerere ridicată. Normal trebuia să fie 185. Și 192. De ce știam eu că nu înțeleg de ce s-a apăsat aici? De ce s-a deschis liftul? Așa am apăsat. Nu știu. În fine. Aici, în zona asta, ar fi meeting, că aici pe stânga și ar fi Iulius Mall în dreapta, dar nu vreau să mă duc în mall. Că durează mult, pierd mult timp. Decât dacă nu, poate ceva comandă foarte bună m-aș duce, dar în rest le evit cât pot. Da, deci acum am avea o oră și 20 de minute și doar 37:59. Sper că vedeți pe ecran. Ești vreo 30 pe oră, poate chiar mai puțin. Și normal eu fac poate și 50 pe oră, este când am făcut și 70 cel mai mult. Dar nu știu, vinerea văd că nu mai merge cum mergea înainte. Nu mergea vinerea, dar adică mergea vinerea, dar nu mergea în timpul săptămânii. Acum e invers, că am observat că merge luni, marți, chiar și miercuri și nu mai merge vineri sau ceva sărbătoare și nu știu. Oricum mai avem o oră jumătate până la 2 și mai vedem noi ce mai facem până atunci. Da, hai că a intrat una de 37 de lei, meniu zile central, de spatele meu, Indigo și livrarea în Grigorescu, super. Numai că nu-i gata mâncarea la meniu zilei. Da, hai că pe când am ajuns eu dacă e gata. Acum și 31, 12-31. Anca ce? Dacă am luat-o și următoarea de la Indigo. Să vedem, e gata și aia. Nu e gata, las că e bine. Că nu vreau să am comenzi zilele întârzie, ci după aia să supere clientul pe mine. Mai am 2 km până acolo. Dar mă las în zonă bună pentru mine, Grigorescu. E aproape de casă. Și coeficientul mai mare prin zona. Ne auzim la Indigo. Hai că am ajuns și la Indigo. Și eu dacă e gata, 12:43. Am făcut vreo 11 minute, 2 km, că e aglomerat rău în oraș. Sper că intră în geantă și n-am probleme ca ieri. Odată trecută cu pizza. Pentru Adina Bold. Adina Sât. Da. Poți să o lași ca comandă dublă și vreau să o aranjez un pic aici. Camară, da, intră. Vedem pe unde Grigorescu livrări. Cred că pe Donat. Aici intru în beciul ăla, iar rămân fără net. Am crezut că bicicleta mea sună așa cum face aerul condiționat.
Macului 19-21. Why not us? 2,3 km. Am făcut ceva kilometri cu comanda asta. Dar măcar e 30 și ceva de lei cât am făcut pe ele alte 3 până acum. Deci nu mă plâng. Dar ne auzim la livrare. GPS-ul zice că am ajuns, da? Asta cred că e aici. Asta. Aici e oftalmologie și asta zice că e agenție de nu știu ce. Bună, eu sunt aici la Macului 1920, dar nu văd agenția Why Not Us. Nu e nicio problemă că ies eu și mă uit acum. Să vin acolo Sunteți spre oftalmologie acolo? Am mers și acolo, dacă vreți vin acum acolo. Nu știu, că nu-mi dă seama unde sunteți, dar cobor eu. Deci eu acum chiar sunt la aici, la oftalmologie, la Oftaconsult, în față. Ok, cobor eu acum, ca să nu ne mai... Bun, mersi, Bine. salut. Zice că go in front second staircase after entering to the left. Dar unde să mă duc? Păi frate, dar nu mai apare nimeni să stau aici de 3 minute. Alo? Ah, uite, te văd, eu eram aici sub tunelul ăsta, nu știam. Scuze. Ce comandă ai? Că am două. De la Indigo. meniul zilei central. Ah. Stai să vedem, nu pot să scot. Era de vis. Mersi tare mult. Plăcere, poftă. Hai, faină. La fel, mersi. Salut. Eu numai acum mi-am dat seama că meniul zilei are și supă. Dar nu s-o văd. Parcă dacă știi că ai supă sau ceva, atunci o pățești. Și acum pe donut 5-3. Un kilometru. Da, ne auzim. Dacă am ajuns și la 5-3, am bat și clopotele. E un fix. Dar nu răspunde. Bolt? Prima este contractul de pe Alo, mă auzi? Amândouă ligate așa. De la Indigo. Nu? Vedem. Bine. Ce se întâmplă oricum să țin la telefon. Mersi mult. Bine, bine, pa, pa, pa. De la Indigo, nu? Indigo, da, scuză-mă, Nu e dar nimic. numai unul? Sunt două, nu știu. Așa, e două? Da, da, amândouă. 102. Ok. Au pus două. Și cu plăcere, zi bună.
Da, doamna vorbea la telefon, cred că din aia nu răspunde. Măcar au venit afară. Acum a și scăzut multiplicatorul la 1,65 de la 1. O să mai stăm să vedem dacă dă comenzi. Oricum aș vrea să stau până la 2 dacă tot am zis. Ne auzim când îmi întrebătoare. Hai că merg spre centru, nu mai stau pe aici prin Grigorescu, că pe aici nu prea sunt așa multe restaurante și nici nu vreau să merg în Baciu la restaurant, că merg pe ore acum mai 1 și un sfert și mai stau pe acolo să vedem, poate avem noroc să ne dea ceva comandă în Baciu, dublă sau cât mai lungă. Dacă nu, oricum mai stăm până pe la 2, până în oraș. Să vedem ce ne dă. Hai că intră o comandă de la Pasta la Vista, 17 lei și ne duce tot prin Măreș pe undeva. Pasta la Vista, cred că e aia după Bariți. Da, 750 de metri. Ne auzim pe Bariți. Da, hai că am ajuns și aici. Să sperăm că e gata, că nu m-am uitat și nici n-am primit ceva notificare. Nu e gata. Și zice că mai am 7 minute, dar a așteptat la matriciană. Eu am rețete pe YouTube cu matriciană. Chiar eu niște paste foarte bune, sincer. Eu am încercat recent, e ca și carbonara, dar în loc de ou folosești paste de roșii concentrat. Și chiar vă recomand să încercați. O să vă pun în colțul din dreapta un link dacă vreți să vă uitați și la rețete. Să dați un like și pe acolo, că YouTube-ul nu prea promovează rețetele, numai livrările și osuri. Hai că gata și livrare. Pentru Radu. Da, chiar miroase a matriciană. Dar dacă aș îndrăzni să spun, nu miroase la fel de bine ca și cum le faci tu acasă. Sau cum le fac eu acasă. Romano, eu le fac după gustul meu. Să vedem ce distanță strada ne să urc. 2,2 îmi zice că am și scări. Sper să n-am, dar scările de aici din... Care de fapt nici nu scări, nu înțeleg de ce îmi zice că sunt scări, dar este și rampă pentru biciclete, e aiurea. Și Google Maps nici nu merge pe biciclete, nu știu cum. Înainte mergea pe modul biciclete. Te-am culcat, te-am legănat. Da, ne auzim la livrare. Hai că am ajuns și nu-i de urcat scări. Dar am crezut că e posibil. Salut, aștept Bolt? O să iau să repoftă de salut. Aici în sus sunt niște scări care duc sus și străzile nu au legătură. Uitați cum e aici în ea, nu știu dacă vedeți, semeinicului pe deasupra și nu are nicio legătură. Trebuie să ocolești câțiva kilometri dacă nu vrei să urci scările. Așa. E 1 și 31 și avem, nu-i doar 75, că e mai mult, dar încă nu am calculat ultima. 92 de lei în 2 ore și 20 de minute. Să sperăm că ne mai dă una ca lumea acum. Până la 2. Să facem peste 100, că dacă faci numai 100, e 30 ceva numai de lei pe oră, cam slăbuț. Dar să sperăm că ne dă una cât de cât ca lumea. Hai că a intrat o comandă de 10 lei de la Sushi Master. La livrare scurtă. Tot pe undeva pe aici, prin centru. Adică nu cred că e mai mult decât ceva sute de metri. Nu mai ziceți la nimeni ce fac.
Da, ne auzim la Sushi Master. Am ajuns și la Sushi Master, ce tare seamănă bicicleta aia de acolo în față cu bicicleta aia mea veche. Are cauciuc pe spate exact așa meu și pe față tot ca și cum am eu. Adică ambele sunt diferite și sunt la fel, nu știu cum să explic. Și tot albastre. Dar că nu e gata încă comanda, aia e problema. Zice că mai aș avea 3 minute. Poftim? Da. Cred că mai merge, nu știu dacă mai merge. Sper. Că nici eu n-am. Mersi frumos. Plăcere este. Mersi, salut. Dar nu o să merg să întreb. Că bănuiesc că o să-i dea cred. Acum și 47, deci am mai avea încă 23 de minute. Că am ieșit de la și 10. Hai că eu dacă e gata, am stat vreo 2 minute. Pentru Ana, Andreea, asta e. Da. Să vedem ce distanță, dar zic eu că nu e mult. Stai că noi am dat ridicare. 260 de metri. Hai că poate avem noroc, mai prindem un an 20 de minute ce rămas. Ne auzim la livrare. Hai că am ajuns, cred că aici ai. Piața muzeului e mai în față, da. Nu dau seama. Trebuie să sun mai bine. Că și punctul pe hartă ne arată mai în față. Stai să văd ce scrie la note. Ai restaurant. Hai că nu-i bine. Din aia trebuie să citești descrierea dinainte prima dată, tot timpul. Dar unde e restaurantul ăsta? Aici. Bardo. Salut, te-am sunat că era numărul 3 pe stradă acolo, am crezut că aia e, n-am citit descrierea. Poftă bună. Că nu dura mult. Și 54, mai avem 16. Să vedem, poate ne dă ceva de pe aici, că plin de restaurant. De cât mai repede să prindem și cu coeficientul mai mare, că după aia iară cred că scade. Trebuie să ved. Da, de la 2 scade la 1,55. Ne auzim. Hai că pe când să închid clipul, să mă duc spre casă, mi-a dat una de la mama Manu, de la gară, direct în Grigorescu, lângă tăietură. De acolo trec tăietura și direct în Baciu. Sper să fie gata repede comanda la mama Manu, că de obicei durează mult la ei. Hai că se pare că de comandă dublă și de la Berac, tot prin Grigorescu, 28. Sunt aproape livrările. O să văd în cât timp e gata asta, deja își trebuie 5 minute, 6 întârzieri. Hai că am dat că e gata. Pentru Vlad.
Sper că nu-i mare aia de la Berac și mă umple are de mâncare. Văd că i-o dat și la că e gata. Hai că nu-i rău, m-a intrat așa pe final. Ne auzim la Berac. Da, hai că am ajuns și la Berac. Și 28. Bolt pentru Marius. Bine asta? Da. Merge câte kilometri bici? Ei zic 75 pe încărcare, dar nu e chiar atâta, vreo 60 merge, cred. Da, 2,5 km în Grigorescu. Ne auzim acolo. Mă duc pe Dincoace. Ne auzim la de la Beracai sau de la... Mama. Da. Eu ți-aș lăsa dacă ați fi și pe mine. Poftă bună. Da, hai că am livrat-o și pe asta și următoarea îi pe strada Macului. Ba nu, că asta e strada Macului, ce băuți eu. Trebuie să-i dau livrat. În restaurantul Cut and Crust. Am înțeles. S-o sătura de pizza probabil și o comanda Bera. Ne auzim la Cut and Crust. Hai că am ajuns și la Cut and Crust. Nu mai iau telefon. Scuze, am o comandă de la Berac. Pe rânduț. Termin aici și vin și la tine. Eu nu de predat am, vreau să zic. Dar de predat, Alina. Ok. Da. Poftă bună. Păi și resabit. Da, au crezut că eu vreau să ridic comandă. Oricum, a răspuns frumos, că normal nu trebuie să întrebe acolo. Cât de cât. Da, hai să vedem acum cât avem. Și dacă nu cumva ne aude Boltul să ne dea ceva spre casă. Avem 131 de lei și 2 și 40, deci 2 ore jumate, 130 de lei. Nu-i rău. E bine că în ultima jumătate de oră am făcut 30 ăsta. Să zic așa, care o mai ridicat suma medie. Cam atâta, aici am livrat mai devreme. Mersi de vizionare și o zi bună în continuare. Nu uitați să dai un like, te rog, abonează-te dacă ești nou și ne auzim la următorul episod. Salut!